Recunosc că am o inimă care bate pentru muzicile și orgiile tradiționale, dar a trebuit să mă descurc și cu acest instrument digital. În Germania, când am fost la studii, japonezii și coreenii veneau și erau entuziasmați și zicea: wow, pipe organ, pipe organ. Și eu ziceam: but what the difference? We have only pipe organs. No, no, in Japan we don't have. Deci, practic, pentru ei, digitalul este stasul și orgele cu tuburi sunt non plus ultra, este cereașa de pe tort. La noi este exact invers, aproape că nu avem digital și avem doar vechi. Și ei erau foarte entuziasmați, fiindcă sunetul acesta nu era lor cunoscut. Eu văd totuși foarte mari avantaje pentru Brașov și mai ales pentru Facultatea de Muzică și Universitatea Transilvania la acest instrument, fiindcă se pot simula, și acesta este cuvântul, se pot simula exact condițiile reale ale marilor instrumente din Europa. Dacă, de exemplu, cineva va dori să meargă să cânte pe un alt instrument, el are nevoie de 2-3 zile ca să se aclimatizeze. Nu este ca la un pian când mergi și ai nevoie de 2-3 ore ca să-ți faci tușeu pe respectivul instrument. Fiecare orgă este diferită, fiecare instrument are alte registre și o altă sală în care este amplasat și organistul vine cu 2-3 zile înainte să-și facă toate reglajele. Cu acest instrument, cei care vor învăța la facultate vor fi mult mai bine pregătiți și când vor merge la alt instrument poate să preia aproape unul la unul toate reglajele care țin de coloritul instrumentului. Un alt avantaj este că, într-adevăr, Europa poate să vină la noi în aulă. Doamna decan Drăgulin a amintit că baza de date conține 150 de instrumente care se pot cumpăra. În momentul de față, la Brașov avem cumpărate 5 instrumente. Și Europa, și nu numai Europa, ci și întreaga lume, poate să fie adusă în această sală și audiată cu diferite scopuri. Eu văd, de exemplu, șanse foarte mari de a acompania un ansamblu cameral sau un cor sau un solist vocal pe acest instrument. Ar merge foarte, foarte bine. Și un alt aspect, temperatura. La Brașov, 6 luni avem vară, invers, 6 luni avem iarnă și 6 luni nu avem vară. Și asta se simte mai ales la biserică. Publicul nu poate să vină între lunile noiembrie și aprilie, fiindcă degeră, și asta indiferent de biserică. Aproape toate bisericile sunt cam la fel de reci. Și pe timpul iarnei, într-adevăr, aici aula poate să devină locul de refugiu pentru toți cei care vor dori să cânte sau să asculte muzica de orgă. Acum urmează doar să încerc să vă conving de calitățile acestui instrument și vom porni cu muzica lui Girolamo Frescobaldi. Se poate chiar spune cuvântul primul superstar muzical capabil să ducă la concertele sale de la Biserica Sfântul Petru din Roma 10.000 de oameni. Girolamo Frescobaldi, cu o lucrare din ciclul Fiori Muzicali, este un volum foarte apreciat și de către Johann Sebastian Bach, un cântec popular bergamasc. Thank you.
și dacă merit, ca să nu fragmentăm programul. Vă mulțumesc! Sonoritatea instrumentului depinde foarte mult de stilul muzical. Am ales să cânt cu niște culori foarte deschise, tipice pentru renașterea și barocul italian, culori care exact în acea vreme existau probabil și în orgele de Antegnati, un celebru constructor de orgă în Italia în secolul al XVI-lea. Facem un mare salt, mergem în nordul Europei, la cel care urma să devină modelul lui Johann Sebastian Bach, Dietrich Buxtehude, bisericile din nordul Europei, precum și catedrale mari din Franța, clădiri imense, foarte impunătoare, au nevoie de orgi mari. Și orgele din nordul Germaniei și din Olanda sunt construite pe principiul contrastului. Au bucăți foarte mari, adică părți din orgă foarte mari, care alternează cu părți din orgă foarte mici, respectiv pedalierul, părțile la care se cântă cu picioarele, ceea ce în Italia nu este cazul, foarte mari, tuburi cu lungimi de peste 9 metri. Și o să vă cânt o piesă Chacona. Chacona este un dans spaniol, la fel ca și Pasacalea, dar grupat doar în 4 măsuri. Pasacalea de obicei conține un grup de 8 măsuri.
Tânărul Bach a mers mai mult de 300 de kilometri pe jos ca să ajungă la acest maestru Buxtehude în orașul Lübeck. Și trebuie să ne imaginăm, nu vreau să fac acum o comparație, dar au mers de la un sat spre un oraș metropolă. Bach venea din zona Germaniei Mijlocii, Sachsen, și a mers spre nordul Germaniei și a văzut niște biserici imense, cu acustică foarte mare, pe care el nu le cunoștea. El cunoștea mai degrabă biserici cu mărime medie și instrumente până la 25 de registre. Iar în nordul Germaniei a văzut, pentru el, probabil, raiul organistic. El a fost un foarte mare fan al construcției de orgă, s-a și ocupat cu constructorii de orgă să proiecteze instrumentele. Și în acest moment, înainte să vă prezint trei piese de Bach, aș dori să vă explic scurt cum s-au gândit oamenii să intre vântul în tuburi. Deci, de mult timp, oamenii aveau la dispoziție claviatura și se gândeau cum ajunge vântul, sau respectiv tubul, cu claviatura într-o relație. Cel mai lung și longeviv sistem este sistemul mecanic. Și v-am făcut o mică schemă. Sistemul mecanic înseamnă că eu prelungesc degetul. Apăs mâna mea pe o tastă, iar sistemul mecanic îmi prelungește degetul astfel încât degetul meu poate să se prelungească cu până la 5 metri și să ajungă la o supapă care deschide și va lăsa vântul să intre. Sistemul este foarte simplu și se poate repara oricând. Este foarte fiabil și a trăit de la Ctesebius până în anul 1850. Apoi, cu descoperirile noi în industrie, a fost inventat sistemul pneumatic. Pneumatic însemnând că eu apăs mai departe pe o claviatură asemănătoare unui pian, dar imediat după tastă se află o țeavă. Țeavă care este încărcată cu aer, iar în secunda în care apăs, îi dau un surplus de presiune care trebuie să se elibereze în cealaltă parte, unde este o mică membrană. Se deschide membrana și prin deschidere poate să intre aerul în tub. Al treilea sistem, care este o variație, este electropneumatic, cu niște cabluri ajung până la niște membrane. Și există sistemul electric, care face legătura de la tastă, eu apăs pe tastă, declanșez un contact, care merge mai departe printr-un cablu și deschide un magnet. Acolo, dacă nu avem curent, de exemplu, organul poate să cânte. Este o mare deficiență. Sistemul mecanic, oricând poate să sune, nu avem nevoie de curent. Și ultimul sistem este sistemul electronic, sau ceea ce vedeți aici, virtual. Sistemul electronic îl vedem în toate sintetizatoarele Yamaha, Roland, Korg și așa mai departe. Deci un sunet produs de calculator. Iar acest sistem virtual, ce înseamnă? S-a dus o echipă și practic a înregistrat cu niște microfoane exact în biserică sunetul tubului. Acel fișier se află în memoria calculatorului și prin tasta pe care o apăs eu activez memoria calculatorului și el știe, aha, cam așa sună orga de la Saint-Sulpice, din Notre Dame, de la biserica din Weimar, de la biserica din Notre Dame, de la sala Atlanta de concerte. Acum vom merge la Johann Sebastian Bach și la perioada sa foarte fericită, Weimar, până la un anumit punct. El a avut mai multe stațiuni în cadrul vieții sale. Weimar a reprezentat contactul cu niște muzicieni foarte buni și a reprezentat pentru el descoperirea unor noi căi. Acolo s-au născut concertele brandenburgice, primele idei pentru partitele pentru fioară solo, multe lucruri pentru orgă, unele dintre cantate. Deci o activitate foarte, foarte prolifică. Și o să ascultăm acum din perioada Weimar o cantată care este practic o parafrază la practic o partită de vioară foarte cunoscută, un preludiu și un coral. Am încărcat un nou instrument. Până acum am cântat la un instrument din Rotterdam, iar acum voi cânta la o copie
a un instrument german care se află în Franța, la Menesterol. Thank you.
Thank you.
Thank you.
De la meditația profundă a acestor preludii de coral ale lui Johann Sebastian Bach, mergem în extrema foarte festivă. Jeremiah Clark a compus un trumpet tune. El a fost organist la Biserica St. Paul's la Londra. Și acest trumpet tune mulți ani a fost atribuit lui Henry Purcell. La Brașov o să-l cântăm cu numele original, adică cu compozitorul care a și compus această piesă, Jeremiah Clark, Trumpet Tune. Thank you.
La capătul acestei seri mergem în Franța, în locul în care catedralele mari au niște orgi simfonice. Dacă instrumentele tot timpul au încercat să imite formațiile din acea vreme, respectiv orga renascentistă includea instrumente din Renaștere, orga barocă imitea instrumentele care se foloseau în timpul baroc, secolul XIX poate să însemne o mică rivalitate orchestră-orgă, în sensul că orga devine un instrument orchestră. Deja Mozart a lăudat instrumentul spunând că este regina tuturor instrumentelor, iar în secolul XIX instrumentele, să spunem, cresc în dimensiuni foarte, foarte mari. Instrumentele mici din Renaștere cu 10 registre sunt în timpul romantic înlocuite de instrumente cu până la 200 de registre, cu, să spunem, exagerări. În America, cea mai mare orgă din lume se află la Atlanta, o orgă cu peste 30.000 de tuburi, numai ca reper, Brașovul are 4.000 de tuburi. În Atlanta, această orgă are 30.000 de tuburi și peste 400 de registre. Un pupitru incredibil, trebuie să ai brațe de maimuță ca să poți să cânți, fiindcă claviaturile se duc în sus și apoi, practic, numai așa încape orga, să poți să cânți la 6 manuale. Acum, între timp, s-a încărcat instrumentul romantic al celebrului constructor de orgă Aristide Cavaillé-Coll. Este cel mai important constructor de orgă francez al secolului XIX. O generație întreagă a învățat la el și o să auziți acest instrument înregistrat din biserică, deci veți auzi și acustica foarte mare din Catedrala de la Caen, din Normandie. Și doi compozitori, Alexandre Guimond, cu un marș pe o temă de Georg Friedrich Händel și o tocată de Eugène Gigoux.